Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu astăzi vreau să fac un chec, ceva dulce, nu știu, îmi trebuie ceva, dar nu cu cremă, ceva așa mai uscat. Pentru început, avem cam 200 de grame de, eu am gem de caise. Am din ăsta mai moale, un pic mai natural. L-am lăsat așa. Că când fac foile cu miere, îmi place să fie un pic mai lichid ca să pot să-l întind. Așa. Acum ne trebuie o linguriță de bicarbonat. Stați că eu vreau să scot. Pun aici cam jumătate de lingură. Atât de bicarbonat. Vreau să scot că pe sitele astea nu prea vine cum trebuie și așa. Acum amestecăm bine bicarbonatul cu gemul. Vedeți ce reacție face imediat, ce spumă. Vedeți? Vedeți ce spumă a făcut? Ce fain e. Ok, lăsăm deoparte. Avem nevoie de 4 ouă. 3-4 ouă, câte doriți. Eu pun 4, că mele sunt mai micuțe și pun 4. Puțină sare, ca la orice dulce. Așa, asta sunt cântarul. Cam 50 de grame de zahăr. Acum, dumneavoastră jonglați aici, dacă vreți puneți mai puțin, dacă nu mai mult, cum doriți. 2 zahăr vanilat. Și le batem puțin, le frecăm puțin, puteți să le faceți și cu mixerul, cum doriți. Dar nu mult. Așa. Până aici e foarte bine. Unde? Îmi trebuie o lingură. Ne trebuie 5 linguri de ulei. 1, 2, 3, 4, 5. Ok. Punem amestecul de gem cu bicarbonatul peste. Deci e un chec atât de rapid. Și e formă mică, deci nu e formă mare. Acum ne trebuie 200 de grame de făină. Vedeți, dacă puneam un pic mai asta era bun. Și cam o lingură bună de cacao. Stai să mai pun puțin. Cacao mea chiar așa neagră. Și eu o să o cern, că din cauza lui cacao, că face bulgări. Așa.
Ce mi-am scos atâtea și lingură și, nu știu, și paletă. Deci cam așa trebuie să arate. Eu acum am aici cam o mână de nucă tăiată, mai bine zis. Hai să pun toată, că nu e atâta. Și nuca e foarte bună. Mai ales când se prăjește și, și cu gem. Așa. Hai să ștergem aici, că tavă, am o tavă din asta de silicon. Nu prea mi-o place mie, că e așa moale, dar bună-i. Deci un chec de 5 minute. Nu știu ce diametru, cred că 18 are asta. Dar puteți în ce formă doriți să o coaceți. Ok. Și o dăm la cuptor la 180 de grade, cam 40 de minute. 40-45 de minute trebuie. Și revin după ce e coaptă. Haideți să vedeți că l-am scos din cuptor, deci el e copt. Deci la mine a stat 45 de minute. L-am lăsat pentru ca să fie copt bine interior. Așa. Vedem dacă pot să-l răstorn, dacă nu las puțin să stea. O să las așa puțin să stea pe formă și după aia o să-l răstorn și îl pudrez. Vă arăt eu. Și uitați, l-am scos din formă. E moale, fain. Acum eu îl pudrez cu zahăr. O ieșit, na, într-o parte puțin, dar n-are nimica. Așa e forma asta, ce să-i facă? Mie nu prea mă place, dar n-am ce să-i fac. Acum îl pudrez cu zahăr. El încă e cald, dar o să vă tai să vă arăt. Haideți să fac eu o poză, că vreau să fac o poză de jos și atunci vă tai. Și uitați, așa arată și de jos, deci arată motelul fain. Numai că, na, la checuri știți că ele cam ies într-o parte. Haideți că vă tai felie să vedeți cum e interiorul și după aia dumneavoastră hotărâți dacă doriți să-l faceți sau nu. Și uitați, dragile mele, așa arată rezultatul final. Deci așa arată interior. Cu nucă. Deci arată super, super și atât de bun la gust. Deci e atât de fain. De la gemul ăla. Acum gem puneți de care doriți. Vă mulțumim și sper să încercați și rețeta asta simplă. O zi minunată! Bye, bye!